Ăsta este principalul motiv pentru care vreau să schimb ghidonul. Nu că ar avea el ceva, că n-are nimic. Și nici nu e o foarte mare diferență între ele. Ăsta este puțin mai strâmb. Asta este. Este strâmb. Este și mai lung. Și atunci o să-mi intre mie manșonul până la capăt. Pentru că manșoanele astea mai au și niște capace pe exterior care să le țină blocate, pe care eu n-am putut să le montez. Pentru că nu aveam ghidon aici, era gol. Ca să fie blocate și în capăt și sus aici. Asta este un ghidon de la un 10X pe care mi l-a trimis Costinel Stroie, căruia îi mulțumesc din nou. Iar asta este o pipă pe care am căutat-o în vreo 4-5 bike shop-uri pentru că nu se găsește niciunde. Este o pipă care vine ca un capac. Îmi place foarte mult. Mai am una, dar nu e dimensiunea bună. Ia uite, mânușă vine. Foarte bine arată. Sunt identice pipele, doar că diferă dimensiunea de prindere a ghidonului. În primul rând trebuie să scot șurubul ăsta, că n-am nevoie de el. Nu am filet pentru el, așa că îl dau jos. Ok. O am pe asta veche setată la 20 de grade, am setat-o și pe asta nouă la fel, să nu fie diferență la 20 de grade.